O foto. Anthony, please. Vino. Știi cine era cu elicopterul, nu? Harry Maguire. Aventura continuă, fraților, peste 10.000 de like-uri când am vizitat jucătorii de la Chelsea Londra și așa cum am promis că toți suntem în Manchester, vreau să-mi îndeplinesc visul și după clipul pe care l-am postat când am fost jucătorul celor de la Manchester United pentru 24 de ore, în susținerea voastră acolo din nou cu peste 10.000 de like-uri, sunt convins că reușiți aceste 10.000 de like-uri, mai ales că voi știți deja că Manchester United este echipa mea preferată de peste 10 ani, de când Cristiano Ronaldo a pășit pentru prima dată pe stadionul Old Trafford, așa că astăzi, fără să stăm la discuții, ne aflăm direct în fața bazei de antrenament a celor de la Manchester United. Pentru cei care ați văzut vlogul trecut, știți cum am ajuns aici și trebuie să aflăm dacă jucătorii sunt aici în primul rând. Avem tricoul celor de la Manchester și Răzvan este echipat și el aici frumos cu Manchester United, doar ca jucătorii să oprească și să facă o poză cu noi. Și programul lor, v-am mai zis, este destul de strict când vine vorba despre antrenamente. Ten Hag, de când este la Manchester United, îi cheamă la ora 7:30 dimineața, antrenamentul începe la ora 9 și din ce am înțeles, stau până la ora 1. Acum este 10 dimineața și noi stăm cât putem. Ziua asta e rezervată pentru Manchester United, doar să prindem, băi, obiectivul rămâne același. Eu zic 5 jucători? Eu zic 7 jucători. Data de cât ai zis toți. Da, sau 7. Să prindem cât mai mulți, să oprească mașinile, că aici, vezi, nu prea mai sunt semafoare, ca în partea cealaltă. Dar fii atent, mare atenție că data trecută am făcut greșeala asta. Ne filmăm pe rând. Da, frate, te filmez eu pe tine, tu pe mine, ca să fie totul foarte. Haideți și cu subscribe acolo și să înceapă așteptare. Hello, Mr. Ten Hag. Yes, we are here. Gata? Ok, we are waiting here for you. Thank you very much, mister. Gata? Am primit vine? Un telefon de la domnul Ten Hag. Hai că vin. Vine. Doamne știu. Gata. Da, și-am aflat oficial, jucătorii sunt aici, chiar dacă a avut antrenament și ieri, domnul din spate, de nota 20, securitatea de 10.000 de ori mai de treabă decât au fost cei de la Chelsea și ne-au zis, jucătorii sunt aici și culmea, nouă ne-a fost frică deoarece au avut și ieri antrenamente și cea mai frumoasă veste din partea domnului din spate, poveste interesantă, este că pe aici, în fiecare dimineață, la ora 7 dimineața, primul la antrenamente era Cristiano Ronaldo cu Bugatti-ul lui, că zicea că s-auzea peste tot aici Bugatti-ul când venea Ronaldo și era primul, ai văzut ce ați Răzvan? Printre primii merg la antrenamente, asta e mentalitatea lui Ronaldo, de asta a ajuns unde a ajuns, bravo lui, dar frumoasă poveste pentru că fix pe aici, pe unde suntem noi acum și pe unde trecem, intra Cristiano Ronaldo și acolo e baza, uite cât de îngust e drum, cât de îngust este, acum tot ce sper eu, băi, așteptăm, orice ar fi eu zic așteptăm Răzvan, odată în viață venim aici și Răzvan a zis domnului că poate mai veni peste 10 ani, cine știe, așa că stăm să vedem măcar primul jucător să vine. Știți, senzația noastră când vezi pe primul. Și încă ceva foarte important, am aflat că este posibil să aibă ori un singur antrenament, ori două antrenamente. Așa a zis, nu? Da, că da, poate să aibă, da, două antrenamente și în funcție de asta. Nu știu exact, azi, că ei nu știu niciodată. Se întâmplă. Dar știi ce mă gândesc, Răzvan? Gândește-te așa, dacă a avut ieri unul, să aibă ieri unul și azi încă două, nu e cam mult? Da, când dacă... au meci sâmbătă, nu? Da, au sâmbătă. Sâmbătă au. Deci azi e joi. Nu știu, posibil să plece mâine, oricum noi mâine nu mai suntem aici, dar să sperăm că au un singur antrenament, nu două. Și că vor veni cât de repede posibil. Mai ales că au început la ora 9, acum e 10:30 aproape. Acum ar trebui să termine. Poate cine știe, Rashford are și-l treabă să joace o FIFA și pleacă mai repede și-l prindem. M-am speriat degeaba, dar trebuie să fim atenți că e volanul pe partea dreaptă. Trebuie să stăm cumva aici. Că noi, eu am tendința să stau pe stânga. Ia vezi că mai vine o mașină. Are numere de România, fii atent. Era din staff, avea tricou cu United, era din staff, cât de tare. Bă, fraților, deci domnul de la securitate a fost atât de treabă, ne-a lăsat să intrăm până în fața bazei. Da, e un drum, ia uitați-vă cât avem de mers. Uitați-vă cât avem de mers, poate vine un jucător și ne calcă. Păi nu mă pun în fața mașinii, frate, și curățăm să oprească. Please, brother. Nope. Bă, vine o mașină, nu opresc filmarea, ce-ar fi? A, nu, e Ford. Hai să vedem cât avem de mers și poate vedem și noi intrarea oficială de la Manchester United. Prea fain. Deci mergem oficial la baza de antrenament. Și în îndepărtare, prima bază de antrenament. Uitați-vă cu nocturn acolo. Ceva jucător? Da, un junior de la United tocmai a trecut pe lângă noi. E de tare. Și uite că am revenit din nou în locul unde am fost și data trecută, când ne-am prezentat aici în fața terenului de antrenament, pentru că am înțeles că aici este ramificația. Jucătorii pot face fie stânga, fie dreapta și ar fi păcat. Noi stăteam undeva în partea aia, filmează drumul cât a mers pe jos. Dă un zoom mic să vadă acolo, ia uite cât a mers pe jos tot drumul. Deci tot drumul ăla a mers de la barieră și până aici și era păcat să-i prindem doar pe cei care fac dreapta. Că noi fugim și stânga și dreapta, nu e problemă. Ideea e că dacă a băgat viteză, nu prea mai ai ce să faci. Asta e nasol. Trebuie să aici alergând după ei, dar ei nu au unde să oprească. Vedem care oprește, care nu. Aici pe viață sau pe moarte o să fie vlogul ăsta. LOL! Da, Kanté are dubă și se pare că și Rafael Varane a venit și el cu duba. Ia uitați-l, iese acum frumos.
Varan! Da, Răzvan și-a găsit prieten oficial. Ți-ai găsit prieten, a? Ce zici, boss? Eu te-și face selfie, mor. Aha. Te agață, bossul ăsta, până la urmă. Te agață. Te agață, fii atent. Nu ți-am zis? Deci se vede în îndepărtare acolo un jucător ceva, dar nu știu dacă e de la juniori sau de la echipa mare. Bă, ăsta o fi De Gea? Ia uite-te tu mai bine. Poate fi De Gea, seamănă, duce spre De Gea, da? Mamă, îi vână mici de mâini, sunt cu sniperul pe el. Pare. 2 hours later. Deja au trecut 2 ore și uitați-vă că încep ușor, ușor să mai vină fani aici. Ei știau probabil de schemă și de oră, dar noi ne știm, am venit de dimineață ca să fim 100% că îi prindem. Și sper să iasă măcar unul, știți cum e, dacă vedem măcar unul, prindem curaj. Oricum știm că sunt aici, uitați-vă, fac un 360 să vedeți câtă lume s-a strâns aici, adică mai e lume strânsă, care așteaptă jucătorii și tot văd că trec jucători prin fața mea. Uitați-i, vedeți? Dar sunt jucători din Academie, nu sunt jucători de la echipa mare. Mamă, primul jucător, Fred. A picture, please. A picture. Fred, fraților. Fred. Ia să vedem, oprește, ia, vino Răzvan. Vino. Nu oprește. Fred, fraților, primul jucător, Fred, dar nu opresc, ai văzut ce viteză a băgat? Așa e făcut, așa ai văzut. Da, a zis nu. De fapt, poate când a zis nu, a fost salut. Nu știu. Vreau să-l scot și eu, dar... Aie! După Fred, mai trec încă vreo 20 de minute și nu mai vine niciun jucător. Ideea este că trebuie să fugim ori în dreapta, ori în stânga. Sper să oprească acum, după ce am văzut că Fred a fugit așa. Ne-au zis și doamnele de aici din spate că nu oprește niciodată, că ele cunosc mai bine. Mă, acum măcar 3, Răzvan. Măcar 3 să oprească, sau măcar 1. Acum nu știu, știi că primul e mai greu. Primul e mai greu, că după poate opresc mai repede. Oricum, eu sunt singur de aici, vă zic sincer. Pot să filmez Răzvan așa ușor, elegant și în stânga mea, cei care mă așteaptă aici frumos. Uite, puteți să vedeți, toată lumea stă și se uită. Oricum, doamnele au zis, ia. Era unul tânăr, nu. Era de la Academie, ți-e și rușine să-i oprești, că îi oprești și nu știi cine sunt, dar urât să oprești în Academie, era un puștan. Hai să vedem. Please, a foto. Van de Beek, filmează. Van de Beek, tată, și n-a oprit, bă, al doilea care nu oprește, ce se întâmplă? Vine un jucător. A picture, please. A picture. Anthony, please. Mamă, Anthony, fraților. Anthony, tată, bă, dar nu opresc. M-am dus lângă el, ai văzut? Anthony, unul dintre preferații mei de la United. N-a oprit. Păi ce să le fac, bă, să oprească? Că nu opresc deloc. Doamne. Cred că s-a văzut oricum, dar totuși. Casemiro. A foto, please, a foto, Casemiro, a foto, Case. Bă, deci nu opresc, Casemiro, nu vrea să opresc. Uitați-vă și voi, bă, nu opresc. A, fac așa, dar nu opresc, vezi? Am sărit în fața mașinii și tot nu opresc. Vin de la securitate. Fabulos, bă, fraților, de ce în ce mai dezamăgit, vă zic sincer. Brazilienii nu opresc. Anthony, Casemiro, Fred. Și nu e ca și cum suntem prea mulți. Ia, mai vine un jucător. Hai să vedem. În partea asta cred că vine. A foto, please. Sari. Era o femeie. Vine o mașină. Hai să vedem prima încercare aici. Nu știu dacă e fotbalist sau nu. Dar hai să vedem. Sunt din ce în ce mai trist, trec aproape 4 ore de când stăm aici și nici măcar un jucător important nu a oprit să facă poză cu noi sau să ia un autograf, pentru că îmi doream foarte mult ca tricoul cu United să-l pun în tablou acasă. Chiar nu știu ce să zic, sper la măcar unul mare, nu știu, Rashford, Varane, habar n-am, unul mare, mare, care mi-și place foarte mult, măcar să aibă un card Team of the Season sau ceva forță, să facă o poză cu noi, să oprească, nici nu știu, ar fi forță rău de tot, dar hai să vedem, nu plecăm de aici până nu reușim și dacă nu reușim, nu mai poți să-ți băgosti. Mamă. Da, nu știu. Bentley, a picture, please.
Thank you very much. You're the best. Thank you, Bruno. Thank you very much. An autograph, please, for me. You're the single one who stopped for me. And I respect that. And also, in my friend, the photo, please. You're quick, yes. You're the best, Bruno. You're the best. Thank you very much. Thank you. Appreciate, bro. Thank you. Da, mă, s-a întâmplat. Da, mă, s-a întâmplat, mă. Vino să te pun, mă, nu vine să cred. S-a întâmplat, mă, nu cred. S-a întâmplat, mă, da, mă, obiectiv îndeplinit. Doamne, arată ceasul. Ai telefonul? Arată ceasul. De la cât suntem aici? 9 și ceva, da? 9 și ceva. Arată, să vede? Să vede. Bă, filmarea? Merge filmarea? Oprește filmarea. E frică, oprește filmarea. Only a photo. A photo? Thank you very much. Thank you. Thank you very much. You are the best. Știi cine era asta, nu? Bă, voi știți cu cine am făcut poză în acest moment? Malasia. Cred că el era. Bă, Malasia cred că era. Fii atent că el era. M-a oprit-o, nu știu, a oprit. Oricum, ai văzut ce viteză avea? Și la ceilalți n-a oprit. Deci e bun locul ăsta. Deci e bun locul ăsta. E bun. Și nu era Malasia. Știți cine era? Puștul minune, Kobe Maino. Este un mijlocaș tânăr, un fel de Garnacho, ei doi ar fi așa, cu potențial foarte mare. Mai vin două mașini, prima nu este la asta, dar aia în spate trebuie să fie cineva. Oricum, cer să, fii atent ce fac, cer să fac poză cu toți, că nu știu, nu văd cine. Dar mai bine oprește. E femeie? Nope. Mamă, deci vine o mașină și șmecheră rău. Aolo, doamne, doamne, să am. Hai să-i șmecheră, tot pe el. Hai, mă duc. Mamă, Lamborghini, e cea mai tare mașină de azi. Viper, ce e asta, frate? Navă spațială. Pregătește-te. A photo, please, a photo, only one photo. A photo. Nu știu cine era asta. Dă-te-n puii mei. Dă-te-n puii mei. Cine-o fi fost? Hai să întrebăm. Stai să-l întrebă domnul ăsta. Who was? You don't know? Nu știe nici eu. Nu să fugeam, fumurii, Viper. Cine o fi fost, fraților, dacă știe cineva mașina asta? Avea numere de Argeș, nu? Mai vine o mașină șmecheră. Tot ceva, Ferrari. Nu știu cine e. Asta e? A picture, please? A picture? Vino ca Răzvan. Only a picture, please? A picture? Only a picture. Dalot? Nu, el era. Vorbea la telefon. Ăsta e Dalot. Dalot, uitați-l. Vorbea la telefon, bă, dar nu opresc, mă, lângă el, nu opresc acolo, băi. Hai de capul meu, cât de răi sunt jucătorii de la United. Diavolii roșii. Uite, și elicopter și avion. Ce tare. Știi cine e ăla cu elicopterul, nu? Harry Maguire. Cristiano, nu cred. Cristiano Ronaldo. Cristiano. După 6 ore și jumătate de așteptare, cred că este cel mai lung vlog pe care l-am făcut, însă reușim să bifăm acolo 9 jucători de la Manchester United, să le vedem mașinile. Cred că a mai fost o ieșire, deoarece n-am văzut jucători precum De Gea sau Maguire, regele Maguire, dar am aflat cine se afla în acea mașină misterioasă. Este vorba despre nimeni altul decât Rashford. Ați văzut și voi cât de aproape m-am dus de el și cum a trecut pe lângă noi, ce viteză a prins. El este mania cu mașinile, iar domnul de la securitate ne-a zis că a fost Rashford. Bifăm 9 jucători, reușim să facem poză cu 2. Bă, sunt mulțumit. Recunosc că doream mai mult, să fac cu mai mulți, dar sunt mulțumit. Avem aici autograful lui Bruno Fernandes și tricoul ăsta pleacă direct în tablou. Măcar n-am venit degeaba, totuși dorința mea era să fac măcar cu unul. Plus de asta puștul minune despre care o să auzim 100% în viitor. Cam atât cu vlogul de astăzi. Haideți acolo cu peste 10.000 de like-uri forță și cu butonul de subscribe. Până data viitoare am fost Tudor. Multe mulțumiri ca de obicei lui Răzvan numărul 1 și v-am pupat. Pa, pa!